Vezi? Că filmează. Cât filmează? Uite acolo. 20... Nu știu, numai 24 de minute. La că e bun. Scoate, Beca. Scoate, mă! Ai, Doamne! Știi să nu mai spune, mă, că să bem în pui, nu. Dumnezeu să-l ierte, bă. A fost bun, dar serie la noi când veneam cu mătuca pe drum. Leu îl chema, dar îi se spunea Rohe, pe numea Andian. Nu, mă, merem după el. Da, mă, cum ajunge, mă, dă-l dreagă, dar nu băgăm pe moșul. Filmează mult asta, bă. Lasă, mă, hai că te filmezi când venim cu el. Asta în spate cu mortul, eu cu crucea. Gata, bă. Hai să hai, mai trebuie ți să pamă. Mai trebuie, mă, mai jos, bă. Hai să mergem după el. Mai sapă. Filmează. Hai, ciură m-a beșit. Cum e mortul? Ce fac, mă filmezi pe mine? Opa, a făcut jumătate de metru în jos. Bă, că a murit Rohe! Mai bine murea călcat de mașină. Lăsăm numai capa afară și nu la picioare în gură. Eu mă zic capă mare. Da, picioare în gură. Hai, n-am număr. Lunea Telu să-l sun. Îl am eu, bă. Hai să-l sunăm. Hai. Pe ce? Pe ce? Da, hai, bă. Hai, pe spania, bă. Ia-ți crucea. Asta e crucea mie. Eu nu iau. E prapul în deserică, poate ajunge ăla. Da, bă, nu ce faci. Acum se merge să duce mortul. N-aveți o poză cu el, tanti. N-aveți o poză cu el. Hai. Hai că-ți dă mănuși de chirurg. Tu-l bagi în sac, eu nu-l bag. Eu nu-l bag. Dar eu sunt milos de felul meu. Hai, bă. Bă, Bec, îmi ia și crucea, mai ia și crucea. Pot. Da, aici, da. Da, bă, cocă. Hai, că filmează pe arătă la fel. Da, bă. Sunăm acum. Da, bă, cocă, ia și tot pereche de mănânc. Da, bă. Acum scoate mortul din casă. Filmează, filmează, imortalizează acest Da, moment. dar să-l ții în curte, bă, să-i faci slujba. A spus colacii la poartă, tanti. A spus colacii la poartă. Vinasul. Aici e urma lui. Și băgăm pe YouTube să... Ale mele cu ele. Vedeți, poate de țară vine pe la matale. Stai, bă, că numai una mi-a luat-o. Groparii din Dallas. Hai, bă, aici, unde fugi? Nu aveți un cearceaf? Alb. Să-l băgăm ca pe evrei. A fost un sfânt. Nu, cum îl duci, bă? În perdea. Cum se scoate mortul? Cu capul înainte sau cu capul? Cum să scoatem mortul din casă? Cu capul? Sau cu picioarele înainte? Pune, ține sacul, întinde sacul. Hei! Ce, bă? Vin și eu? Nu! Uite, poate vomit. Aia de sac. Păi slujba, bă. Lasă-l aici. Uite ce l-o rubă. Dumnezeu să-l ierte. Să-l ierte Dumnezeu. Să-l ducă în cazanul cu smolă, să aduce grijă la el. Ia-l pe grijă, ia-l pe grijă. Hai, bă. Hai, deschideți crucea. Hai, tati, cruce. Hai, bă, ține. Am făcut așa, mă, cu tetul. Așa-l duce. Hai, bă, ține crucea, mă. Da, bă, nu așa, bă. Nu mai pun mâna pe Da, ea. bă. Da, bă, bă. Hai, bă. Da, bă, tu filmează-ne, bă. Hai, așa.
Hai, tati! Cine filmează asta? Știi că ești Costică fotograf? Hai, tatichița, aici, hai, plângi aici, nu acolo! Știi Costică fotograf? Aici, nu bă, că mi face rugăciunea, bă. Îi face? Cum te punem sub capul că te pune două capul peste groapă? Tăceți, vă rog frumos, un moment de recolegere. Ia te vine. Ami, hai să-l băgăm în groapă. Fă-i slujba, bă! Am făcut-o, bă. 2, 3 și... Aude că stă afară, bă, să joace, bă! Bă, Cuca! Trebuie băga mai adânc. Nu mă rup eu sub picioare. Îmi dă-i picioarele. Îmi dă-i picioarele, ți le mă. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi și Spiritului. A fost un băiat bun. A fost un băiat bun, dar păcat că ai murit mort din Băiat sărăci! De ce ai murit mort din câini? Doamne, curge mult! Filmează pe tanti că plânge. Da, dai tanti că nu... Hai bă, ia-l de picioare, bă. Îmi dai picioarele, mă. Dai tanti să-l mai vezi pentru ultima dată, că cine știe când... Hai mai aproape, filmează când... Da, Lasă-mă! bă, pune pe el. Uitați-vă tanti pentru ultima dată la el. Vă pare rău de el? A fost un om bun sărac. Dumnezeu să-l ierte. Hai să pun pământ pe Pune mâini. masacul pe După el. ce să mai pun? Lasă-l mă pe el, nu pune pământul de el. Pune-mă să-i ține căldură la iarnă. Pune așa, bă. Nu? Filmează. Tanti, să nu plângi tare. De ce să nu plăcă câinele mele? Filmează, filmează. Filmează, filmează. Hai mă, stai mă, să mai punem o țără, mă. Pune mă mai mult, pune pământ acolo pe picioarele lui. Lăsați că vorbim cu neatele să pune vase cu brânci și mă, facem o criptă din aia. Da, bă. Bă, pune să pământ acolo pe el, să nu... Calcă-l Dați în atunci niște picioare. flori. Atâta, bă, coca, bă. Lasă mă, pune-te pământul pe el acolo. Când i s-o mulțumit, întâi noiembrie venim. Poți să știi că e ăsta. Atunci și noi. Trezee bomboane, rohet. Ia mă, podobește-l. Ia, bă! A, ce dracu, e greu. Hai, nu-l bagi jocuri. Nu, tanti, trebuie să-i pui o lumânare. Dumnezeu să le ierte. Filmează, filmează. Dragi ascultători, vă invităm la pomana care va avea loc în Căminul Cultural, la Pricaz, la ora 15:00. Dumnezeu să-l ierte. Să-l ierte. Să-l ierte Dumnezeu. Zici și tu, mă, să-l ierte. A fost bun, săracul, da. Dar pe ce te-ai Poți să filmat? știi. Săracul rău. Da. Filmează, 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 Cruci. Filmează pe Rohet. Filmează, că a murit Rohet. Ai văzut? Așa, așa, se Au vede? mâncat câinii de el, măi! Mai filmează odată și pe tanti lângă... Uitați-vă, tanti! Poți să știi. Ia interviu. I-a arătat și la un cutel ce a făcut pentru Rohet. Berea cine o dă? Ia ți-l știi, mă. Îl sunăm pe un Oprește-l, cutel. Ce? Ia oprește-l. Stai să nu mă sună. Pe un cutel. Lasă casa, că a avut Rohet casă, dar a murit. S-am îngropat, bărbat. Aici este la biserică, bă, prost. Vai, bă, uite ce frumos a făcut biserica. Tu l-ai, Doamne, asta un cutel a făcut-o, mă. Cum îl oprezi, bă? Da? Ia-l pe Mirzu. Da? Aruncă-l.